Totdeauna Dumnezeu a pedepsit și va pedepsi păcatul. Pentru prima lume care a căzut în păcat datorită curviei și multe alte lucruri, El a alungat pe diavolul din cer împreună cu a treia treime de îngeri care au devenit demoni, care chinuie oamenii, și în ziua de astăzi noi vedem cum acești demoni chinuie foarte multe familii. Fiecare casă conține un televizor și la televizor oamenii se uită, urmăresc diferite emisiuni sau filme sau seriale care promovează diferite atitudini de viață sau percepții sau influențe chiar demonice. Vezi curvii, intră pofta de curvie și astfel familia se distruge. Un mic exemplu. Mintea ta se ocupă de lucruri nepotrivite și astfel familia se distruge. În schimb, David din Biblie, care a fost ales de Dumnezeu să îl învingă pe Goliat, pur și simplu a fost nevoie doar de inima lui și de o praștie ca acest Goliat să cadă la pământ. O pietricică a fost cauza morții lui Goliat. El avea 3 metri. 3 metri, adică 6 coți și o palmă, cum spune Biblia, adică uriaș. David era un copil de 16 ani și dacă nu ai credință că Biblia este adevărată, ți-ar fi venit întrebarea sau mirarea, oare e adevărat? Cum așa un copil să omoare un uriaș? Da, e adevărat, deoarece totul s-a întâmplat prin puterea lui Dumnezeu și după voia lui Dumnezeu. De asta este foarte important ca tu să asculți cuvântul real al lui Dumnezeu, să trăiești acest cuvânt și să te umpli cu informația corectă pentru ca toate problemele din viața ta să dispară.